Bună tuturor și bine ați venit la cafeaua de sâmbătă, 7 octombrie. După cum vedeți, am o altă cană, o cană cu trandafiraș, un model foarte romantic. Nu este nouă cana, o am de mulți ani, cel puțin de 10 ani. Dar am primit un comentariu în care mi se spunea că am o cană urâtă, cea neagră din care beau eu de obicei. Așa că m-am gândit să vă fac plăcere și să pun o cană în niște culori mai vii, mai vibrante, mai vesele. Și deci nu o să mai beau cafea din cana cea neagră. Desigur că nu m-am supărat. Ar fi culmea să mă supăr că este cineva căruia nu îi place cana din care beau eu cafea. Eu mă supăr foarte greu, chiar dacă primesc comentarii care nu sunt pe placul meu. Asta nu înseamnă neapărat că mă supără. Nu mă supăr nici dacă mi se spune că sunt proastă sau că sunt urâtă, că primesc și astfel de comentarii, cărora pur și simplu le dau bloc persoanelor respective, persoanelor care lasă astfel de jigniri la adresa mea. Dar nu am de ce să mă supăr, adică nu pot să mă supăr că un prost îmi zice că sunt proastă. Bine, glumesc acum și eu. Dar chiar îmi face plăcere să-mi spuneți părerile voastre sincere. Desigur, atunci când sunt argumentate, când nu conțin vulgarități, când nu conțin obscenități, când nu sunt agresive în mod exagerat. Deci da, cred că vă place cana mea cu trandafiri, pentru că mie îmi place foarte mult și din păcate în ultima vreme am cam lăsat-o deoparte. Dar ce vreau să vă spun eu chiar la început, după cum ați observat, am început să pun subtitrări la videourile mele, cam de o lună încoace, de pe la începutul lui septembrie. Și am primit foarte multe întrebări legate de acest lucru și comentarii, dar și întrebări. Unora le place acest lucru, alte persoane se simt inconfortabil văzând scrisul acela pe ecran, dar ce vreau să vă spun este că puteți foarte simplu să activați sau să dezactivați după caz aceste subtitrări. Deci scrisul care apare în partea de jos a ecranului și nu numai la videourile mele, ci la orice video de pe YouTube. Dacă vă uitați pe YouTube de pe telefon, atunci în partea de sus a ecranului, în dreapta sus, este un buton, ca să-i spun așa, pe care scrie CC și acela funcționează ca un switch, on-off, adică este activ sau inactiv. Și dacă apăsați pe acel buton, vă apare scrisul, dacă apăsați încă o dată, vă dispare scrisul. De asemenea, puteți să setați la aproape toate videourile, în funcție de cum alege creatorul de conținut, de cel care postează filmulețele pe YouTube, dacă are subtitrări sau nu are subtitrări. În limba engleză este mult mai ușor, deci cei care fac conținut în limba engleză, pentru că li se traduce automat dacă ei doresc acest lucru. În settings, deci tot acolo în dreapta sus, dacă vă uitați de pe telefon, puteți să setați limba în care vreți să vedeți subtitrările. Dacă videoul inițial are subtitrări în limba engleză, le puteți vedea și traduse automat de către inteligența artificială în limba română, dar mi se pare că acest lucru pe telefon nu este posibil, numai pe desktop. În orice caz, dacă vă uitați de pe calculator, de pe desktop, butonul acesta de CC, care mi se pare că pe calculator nu scrie CC, scrie altceva, scrie subtitles, closed captions, și pe calculator este acest buton în dreapta jos. Deci pe telefon este în dreapta sus și pe calculator în dreapta jos, dar dacă vă uitați cu atenție o să-l găsiți și singuri. Și tot de acolo puteți să activați sau să dezactivați aceste subtitrări. Poate vă place, poate nu vă place, poate vă enervează sau poate vă simțiți mai confortabil. Dacă vreți să schimbați limba, lângă acest buton este un alt buton de settings și acolo pentru videoul curent, deci pentru videoul la care vă uitați, de acolo puteți să schimbați și limba. Deci vă pot apărea subtitrări în diverse limbi. În limba în care vă simțiți mai bine și în care înțelegeți mai bine sau
ați înțeles ideea. Nu știu exact cum să vă explic. Deci pentru videoul curent din settings-ul de pe filmuleț și pentru videouri generale pentru tot YouTube-ul, dacă vreți să vedeți subtitrări într-o altă limbă, apăsați pe settings-ul mare din profilul pe care îl aveți creat. O să încerc să inserez și niște print screen-uri ca să vedeți exact despre ce vorbesc. Poate nu m-am priceput bine să explic. În orice caz sunt o mulțime de filmulețe, o mulțime de tutoriale ca să vă arate cum să faceți, dar sper că ați prins ideea și să vedeți că puteți să activați sau să dezactivați aceste subtitrări, care uneori sunt foarte utile. Bun, deci am terminat cu subtitrările și ce vreau să vă spun acum la punctul 2. Cred că săptămâna trecută am apărut cu această brățară pe care o port și acum. Asta cu trifoi cu 4 foi, cu negru. Și am primit atâtea întrebări de unde am această brățară și de unde am cumpărat-o și cât a costat. Nu exagerez, cred că am primit peste 10-12 întrebări și am zis să vă răspund. 10-12 întrebări pe YouTube, dar am primit chiar și pe Instagram și chiar și pe mail am primit o cerere de acest gen să dau mai multe explicații de unde am această brățară, care, vreau să vă spun, este o copie după un model celebru, după un model de designer. Este o casă de bijuterii, Van Cleef and Arpels, ăștia sunt doi tipi. Van Cleef este un nume olandez și Arpels, cred că francez sau belgian, nu știu. Este o casă nu de modă, e o casă de bijuterii celebră, foarte scumpă, care are o vechime de 100 și ceva de ani. În orice caz a fost înființată înainte de 1900 și are acest model cu trifoiul ăsta cu 4 foi, că este practic un trifoi. Modelul se numește Alhambra. Și ca orice casă de bijuterii respectabilă și cu astfel de vechime, un brand de lux, este o brățară foarte, foarte scumpă. De fapt, aceste bijuterii sunt foarte scumpe, nu ale mele, nu brățara mea. Costă undeva de la $1500 și în funcție de material și de emailul sau de materialul de cu ce sunt făcute aceste brățări, chiar și cu diamante, pot să ajungă și până la $30.000. A mea a costat vreo 60 sau 65 de lei. Este din argint aurit și am cumpărat-o de pe eBay. Acum, nu este un fake, pentru că nu a fost vândută sub numele de Van Cleef și Arpels. Este o copie, un dupe, cum zic englezii, pentru că nu este așa copiată chiar la cel mai mic detaliu, puțin este modificată. V-am zis, eu am luat-o de pe eBay, este făcută în China, este din argint, este argint aurit. Are un reglaj de se poate regla în funcție de circumferința încheieturii și are 1, 2, 3, 4, 5 floricele din astea, 5 trifoi. Și o găsiți pe eBay. Nu pot să vă dau niciun link pentru că am văzut că de acolo de unde am cumpărat-o nu mai există deja. Dar dacă căutați după Clover se cheamă trifoi în limba engleză, cu siguranță o să găsiți, sau pe alte site-uri chinezești sau la magazinele de bijuterii. De fapt, chiar și la magazinele de bijuterii de aici din România, la magazinele astea de aur, care este adus din Turcia, aurul ăsta mai ieftin, nu firmele de fițe. Am văzut chiar și aici la mine în oraș modelul acesta și de cercei și medalion pandantiv. Brățară chiar nu am văzut, dar au cu diverse culori, au și cu verde, cu malachit. Malachitul este o piatră semi-prețioasă, din care am și eu o inimă verde, poate m-ați mai văzut cu ea. Este și cu sidef alb și cu roșu și din aur cu totul sau auriu. În orice caz este un model pe care dacă îl căutați cu siguranță o să îl găsiți. Deci asta este și cu brățara mea de 60 de lei pe care am cumpărat-o de pe eBay. Dacă mă urmăriți pe Instagram, probabil ați observat că am avut o mică colaborare cu Lidl, în sensul că am făcut o postare în feed despre Ziua Internațională a Combaterii Risipei Alimentare. Un subiect care mă preocupă dintotdeauna.
și datorită faptului că așa am fost educată, dar și pentru că așa simt și că așa mi se pare că este normal și este firesc să nu facem risipă alimentară. Și la acea postare, din nou am primit multe comentarii, marea majoritate a comentariilor le-am primit în privat. Sunt câteva comentarii și pe Instagram la vedere, dar din nou am fost surprinsă, foarte multă lume mi-a spus că nu reușesc fetele astea care mă urmăresc să nu arunce mâncare și cum să facă și ce să facă, pentru că își dau și ele seama că practic se aruncă banii la gunoi. Dacă stați să calculați odată când faceți o curățenie generală în frigider și o să aruncați alimentele expirate din frigider și o să vedeți că dacă adunați prețul fiecărei conserve sau al fiecărei mâncări pe care nu ați consumat-o la timp și s-a alterat sau poate că s-a învechit și s-a schimbat gustul, o să vedeți că practic este ca și când ați lua o hârtie o bancnotă de 50 de lei și ați arunca-o în coșul de gunoi sau două bancnote de câte 10 lei și le-ați aruncat în coșul de gunoi. Ca să nu mai spun de pâinea care se aruncă, și pâinea este atât de scumpă, acum o pâine costă 10 lei și dacă mănânci doar o treime din ea, asta înseamnă că 7 lei practic arunci la gunoi tot la 2-3 zile. Iei 7 lei și arunci în coșul de gunoi. Mi se pare absolut inacceptabil și cred că, indiferent de faptul că am avut această colaborare cu Lidl sau nu aș fi avut-o, o să încerc să fac mai multe filmulețe, nu neapărat de educație, că nu vreau eu să fiu marele influencer care să educe lumea, pentru că mi se pare așa un pic arogant să îți asumi un astfel de rol, dar poate prin inspirație, prin puterea exemplului, să ajut și alte persoane să nu mai arunce mâncare la gunoi. Mie mi se întâmplă să arunc mâncare foarte rar. Dacă îmi spun foarte rar, asta înseamnă poate o dată pe lună sau poate o dată la 2-3 luni să arunc ceva care s-a stricat sau care s-a învechit sau care... Foarte, foarte rar mi se întâmplă acest lucru și mă bucur că sunt așa. Uite, de exemplu, și astăzi, aruncând eu așa o privire în frigider, am văzut că aveam un borcanel de pesto început, în care mai aveam așa cam o treime. Și un borcanel de pesto, dacă îl deschizi, trebuie să-l consumi în câteva zile. Eu fiind singură și nefăcând cantități mari de mâncare, deci paste pentru nu știu câte persoane, am folosit de 2 ori și zic, dacă nu fac acum ceva paste cu acest pesto, cu siguranță va trebui să îl arunc. Și am luat acel pesto, am luat uleiul de la o conservă de cubulețe de brânză, o conservă grecească pe care am găsit-o tot la Lidl și v-am spus că uleiul acela nu este ulei de măsline, este un ulei de soia. Însă este foarte aromatizat, este cu multe ierburi și cu chili și are un gust foarte, foarte bun, îl folosesc fie în salate. De data asta am luat uleiul care mai era în borcan, l-am amestecat cu acel pesto, mai aveam și niște parmezan ras care și ăsta era desfăcut de ceva timp și cu toate astea am făcut niște paste care au ieșit excelente, atât de bune, minunate. Deci nu am aruncat absolut nimic. Întotdeauna mă uit în frigider să văd ce urmează să expire și pe acele alimente le folosesc cu prioritate. Alea ies neapărat în față și nu vreau să arunc niciodată mâncare. V-am spus, și din punct de vedere financiar mi se pare că este o mare pierdere, dar și din punct de vedere, nu știu, a confortului psihologic. Mă termină chestia asta să arunc mâncare știind că sunt atât de privilegiată și am libertatea asta de a alege să pot mânca orice, oricând, iar eu să nu fiu recunoscătoare, ca să nu mă exprim mai urât și să iau mâncare și să arunc. Nu, este de neacceptat. Am o cafea fără cofeină astăzi. Am vorbit foarte repede și foarte mult și parcă simt nevoia să iau o gură de cafea. Foarte multă lume mi-a spus că nu este sănătoasă cafeaua fără cofeină, decofeinizată, că nu știu cum este procesul tehnologic și este toxic.
Când beau cafea cu cofeină, vin alte persoane și îmi spun că nu este sănătos să bei atâta cofeină, să ingerezi atâta cofeină în fiecare zi, atâta, că doar beau o cafea pe zi. În sfârșit, orice mănânc și orice beau, se găsește cineva să-mi spună că nu este sănătos și nu este bine, începând de la cafea până și de la apă, că beau uneori apă de la robinet, că nu mai pun în cana filtrantă, că beau apă minerală care conține prea multe săruri și pot să fac pietre la rinichi, că mănânc prea multe alimente procesate, că nu mănânc alimente bio, că de ce cumpăr de la Lidl și nu cumpăr din piață. În sfârșit, orice, dar absolut orice vă arăt sau orice mănânc, orice spun, este cineva care are o altă părere și mi se pare firesc. Dar mi se pare firesc să avem păreri diferite, evident, pentru că nu suntem toți bătuți în cuie la fel. Dar am deviat puțin de la subiect. Ce mai voiam să vă spun este că, legat de risipa alimentară, sunt într-un grup pe Facebook care se numește Organizează, Economisește, Trăiește. Și este un grup foarte interesant în care găsesc foarte multe idei faine legate de mâncare, de cum putem refolosi anumite alimente sau tot felul de idei, de rețete simple și de a combina resturile din frigider pentru a pregăti ceva gustos. Sunt idei și pentru amenajarea casei, și de organizare, și de făcut ordine și tot felul de mici cumpărături, mici trucuri. Este fain grupul. Scria cineva acolo că nu poate nimeni din familia ei, era o familie cu 2 adulți și 2 copii de vârstă școlară, nimeni din acea familie nu poate să mănânce mâncare gătită a doua zi. Deci dacă ea face de mâncare astăzi, că ea era doamna casei, care gătea zilnic, a doua zi este inacceptabil să mănânce mâncare făcută cu o zi înainte. Și mi s-a părut iarăși o exagerare așa absolut ridicolă. Bun, am terminat și cu risipa alimentară, cu economiile pe care le putem face și să nu aruncăm mâncare la gunoi, pentru că este un păcat foarte, foarte mare. Și ce vreau să vă mai spun, acum că a început luna octombrie, v-am zis de fapt că o să mă duc în Anglia, o să fiu plecată vreo 2-3 săptămâni, poate chiar o lună, încă nu mi-am luat bilet de venit înapoi. Și vreau să facem un mic concediu, împreună cu Cristi, evident, cu soțul meu. Încă nu am stabilit destinația, avem așa câteva repere, câteva puncte pe listă. Dar odată vreau să mă văd ajunsă acolo, pentru că ați văzut în ultima vreme ce se întâmplă cu cursele astea aeriene, că se amână, se anulează, întârzie și nu vreau să iau bilete înainte de a fi sigură că sunt acolo și să nu cumva să pierd excursia pe care aș programa-o, aș rezerva-o din timp. În orice caz, ce intenționăm să facem este să luăm ceva last minute. V-am spus, destinația încă nu este stabilită, în funcție și de ce găsim, în funcție și de orarul de zbor, pentru că nu aș vrea să luăm bilete de avion, adică nu o să luăm bilete, că o să luăm sejurul complet prin agenția TUI, nu vreau să pierd o noapte nici la dus, nici la întors, adică nu vreau să fie zboruri din astea de noapte, să plecăm la 10 noaptea, să ne întoarcem la 2 sau la 3 și toată noaptea să-mi fie dată peste cap, pentru că pur și simplu îmi revin foarte greu dintr-o astfel de călătorie în condiții improprii, aș putea să le spun. Adică dacă ți iei un bilet de 7 zile, de 7 nopți, 2 dintre ele sau chiar și una dintre ele să o pierzi așa pe drum, mi se pare foarte obositor. Și asta vă spuneam, că o să mergem cu compania TUI, mi-am și pus aplicația pe telefon. De fapt, mi-am pus-o astă vară când am fost cu fetele, cu fetițele, cu nepoatele în Spania. De 2 ori am călătorit cu TUI. Odată în urmă cu 4 ani, cred, când am fost în Tenerife. A fost extraordinar de mulțumiți, bine, în afară de excursia în sine, de serviciile oferite de această agenție. Și acum, a doua oară, extrem de mulțumiți și când ne-au dus și ne-au adus din Spania în Anglia. TUI este o mare agenție de voiaj,
Cred că are sediul în Marea Britanie, habar nu am. Este internațională, știu că erau ceva francize și prin România. În orice caz, în Anglia are niște reduceri atât de mari la last minute, dar și oferte foarte bune pentru early booking și tot felul de deal-uri are, încât pur și simplu sunt de nerefuzat acele oferte mult mai bune decât în România. Adică vreau să vă spun că au reduceri și la 50-60%, dacă, așa cum suntem noi spontani, putem să plecăm oricând și nu depindem de programul de școală al copiilor sau ceva de genul ăsta. Dar și când am fost în vară în Spania, nu mai țin minte cât au costat biletele. O să vă las link către vlogul pe care l-am făcut acolo pe Costa Dorada. A fost așa o excursie foarte drăguță, doar 3 zile am stat atunci. Sigur că vara prețurile sunt mult mai mari decât în extra sezon, cum o să mergem noi acum în octombrie. În orice caz avem pe listă fie Spania, fie Grecia, fie Cipru. Eu de fapt în Cipru aș vrea foarte mult să mergem. Eu am fost anul trecut cu sora mea pentru prima dată și mi-a plăcut atât de mult și mi s-a părut atât de interesant totul din punct de vedere geografic, istoric, cultural, al peisajelor. Mi s-a părut superbă zona și aș vrea tare mult să îl duc și pe Cristi. Numai că din Anglia în Cipru se fac aproape 6 ore cu avionul, deci mult mai mult. Din Cluj am făcut vreo 2 ore și ceva, sub 3 ore am făcut până în Cipru. De acolo este mult mai departe. În schimb, din Anglia este mai aproape să mergi în insulele Spaniei, în Canare, de exemplu. Până în Canare se fac așa vreo 3 ore. Din București în Tenerife se fac 6 ore. Deci sunt niște diferențe. Nu pot să vă spun, deci, unde o să mergem, dar o să vă țin la curent și problema pe care o am, de fapt problemă, nu știu dacă este chiar o problemă, nu știu ce să fac, dacă să îmi duc calculatorul cu mine în Anglia, dacă să prefilmez niște videouri pe care să vi le las aici pe canal și să nu am așa o întrerupere. Nu știu exact cum să procedez și ce să fac. Parcă aș face o pauză, parcă aș vrea să-mi iau și așa o vacanță de vreo 2 săptămâni în care să nu mai fac YouTube. Nu că nu mi-ar plăcea, îmi place foarte mult ceea ce fac. Îmi place și să filmez, îmi place și să editez, îmi place tot procesul acesta, pentru că dacă nu mi-ar plăcea, nu l-aș face. Este un hobby care a devenit mai mult decât un hobby, însă este un pic și obositor, adică este mult de muncă. Poate nici nu vă dați seama ce multe ore se adună în spatele camerei. La videourile acestea de genul cafelei de sâmbătă, în care doar stau și vorbesc, merge totul mult mai repede, dar la videourile de tipul slow living sau vloguri de călătorie, acolo este mult de lucru, pentru că poate este și vina mea, nu știu să mă opresc din filmat și întotdeauna filmez foarte mult, filmez câteodată și 2 ore într-un vlog de călătorie, pe care pe urmă trebuie să îl comprim la 20 și ceva de minute, pentru că mie nu îmi plac videourile lungi. Și apropo de videourile lungi, nu știu de ce nu mă mai pot opri nici astăzi din vorbit. Dar înainte de a termina cu cafeaua de sâmbătă, vreau să vă recomand o carte. De mult nu v-am mai recomandat cărți și nici filme. Vă spun un secret. Nu am mai văzut un film din luna aprilie. În mai am fost cu Ileana, cu sora mea, în Anglia, la încoronarea regelui Charles. O să vă las link și către videoul acela. Și după ce am plecat în Anglia atunci, în mai, niciun film n-am mai văzut, nici pe Netflix, nici pe HBO, că astea 2 abonamentele am, pe care văd că le-am plătit degeaba atâtea luni. Deci nu vă pot recomanda niciun film, pentru că nu am văzut filme în ultima vreme, dar acum, dacă a venit toamna, probabil seara nu o să mai ies așa de mult și o să stau să mă uit la filme. Am cartea asta, Mică istorie a artei, pe care cu drag vă recomand. Nu este un roman, este ca un fel de mică enciclopedie, așa cum îi spune numele, este o istorie a artei, scrisă de Charlotte Mullins, care zice că este critic de artă și scriitoare.
Nu este o carte pe care să o citești așa cu sufletul la gură, să abia aștept să dai pagină după pagină să vezi ce s-a mai întâmplat. Nu. Are capitole, are punctate evenimentele importante din istoria artei, însă scrise așa pe înțelesul nostru, al marii majorități, a oamenilor cărora ne place arta, o înțelegem într-o oarecare măsură, adică înțelegem ceea ce vrem să înțelegem, însă nu suntem niște cunoscători. Și cartea asta ne deschide niște repere ca să ne facă să înțelegem mai bine ceea ce s-a întâmplat de-a lungul istoriei. Are și un index, un indice aici la sfârșit, în ordine alfabetică. Dacă te interesează un anumit personaj, un anumit artist sau o anumită perioadă, în ordine alfabetică le găsim aici. Bineînțeles că toate datele astea le găsim și pe internet, dar o carte este o carte. Este un pic diferit de internet, unde părerile sunt împărțite, nu sunt grupate toate împreună. Este o carte foarte faină de făcut și cadou, a apărut la editura Litera și cred că este o carte pe care oricine s-ar bucura să o aibă în bibliotecă. Mai ales că nu prea se face, din păcate, în școlile noastre niciun fel de istorie a artei sau nu mai știu acum cum este la orele de desen ale copiilor, dar presupun că nu primesc foarte multe informații în acest sens. În orice caz, pe vremea mea, depindea foarte mult de profesor. Eu am avut în școala generală o profesoară de desen, Adriana Popovici o chema, a plecat din Turda, s-a mutat la Deva, însă am scris un articol pe blogul meu despre ea. Ea ne-a deschis, așa cumva mintea, ne-a deschis ochii către artă și ne-a învățat atât de multe lucruri în cei 2 ani sau 3 ani cât am făcut desen cu ea. Mi se pare că când eram în clasa 8-a deja a plecat și atât de multe lucruri am învățat de la ea, eram ca un burete care absorbea toate informațiile pe care ni le transmitea. Ea ne-a povestit și despre desenele rupestre din peșterile din Spania și din alte locuri de pe glob. Foarte, foarte multe lucruri ne-a învățat, iar o astfel de carte cred că ar face bine oricui să o citească sau măcar să o răsfoiască, sau și dacă nu o citim din scoarță în scoarță, este ceva foarte plăcut de citit, așa, de atunci când ai o nelămurire sau când pur și simplu vrei să te informezi asupra unui anumit aspect. O să vă las link și către această carte în descrierea videoclipului, adică aici, sub videoclip, dacă deschideți săgetuța aceea, o să vedeți că se deschide o listă cu tot felul de linkuri și tot felul de informații și ceea ce vreau eu să vă mai spun, în afară de ceea ce v-am comunicat prin filmare. Bun. Aceasta a fost cafeaua de sâmbătă, aceasta a fost videoul de astăzi. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare. Vă mulțumesc foarte mult dacă ați ajuns până aici. M-aș bucura și să dați un like acestui video, m-aș bucura foarte tare și să vă abonați la canalul meu și să mă urmăriți pe Instagram pe contul ioanaspune.ro. Dacă v-a plăcut acest video, dați-i deci un like și să ne vedem cu bine data viitoare.